Drumul Poienii a revenit în calendarul competițional în anul 2013. Traseul de 5 km găzduiește în acest weekend cea de-a doua etapă a Naționalului de Coastă. Numai puțin de 95 de piloți vor concura pe Drumul Poienii în cea de-a doua etapă a sezonului din CNVC, o cursă care în 2015 i-a adus pilotului Paul Andronic satisfacția unui titlu național absolut. Sunt multe mașini competitive la start, sunt mulți piloți ambițioși la start. Deja campionatul crește considerabil, se colorează lucrurile și nu face decât să fie îmbucurător pentru campionatul nostru, pentru că cu cât mai multă culoare și cu cât mai multă agitație, cu atât mai mult interes. După cum știți, coasta este o competiție care se desfășoară pe o bucată relativ scurtă de traseu, ceea ce îi permite să concentreze spectatori și informație într-o zonă scurtă și totul este foarte concentrat, ceea ce o avantajează față de alte competiții de gen, în speță raliurile.